Sunteți la economia turismului, vorbim despre industria ospitalității și atât pentru București, cât și pentru orice alt mare oraș unde industria se bazează pe turismul de business. Călătorul venit aici simte nevoia să socializeze, să ia contact cu comunitatea locală, să vadă orașul și de multe ori decizia în alegerea hotelului sau a restaurantului, de exemplu, nu este a lui, ci a celor cu care intră în contact, a partenerilor. Aceștia, de fapt, îl invită și îi arată ceea ce este mai bun din punctul lor de vedere. După ce criterii însă alegem de regulă experiențele turistice în materialul următor. Studiile realizate de agențiile de servicii financiare arată că apetitul românilor pentru vacanțe va duce în premieră în 2016 businessul agențiilor de turism și al tour operatorilor la peste 4,5 miliarde de lei, un nivel care are reprezentat dublul încasărilor din 2010. Avansul businessului în sectorul turismului se vede și în cifra de afaceri a firmelor care activează în domeniu. Aceasta a atins nivelul de 4,31 miliarde de lei în 2014, în creștere cu aproape 2 miliarde de lei față de anul de referință 2010. Potrivit datelor de la Registrul Comerțului și Ministerul de Finanțe prelucrate de analiștii de la Keys Fin, numărul companiilor care activează în domeniul turismului românesc a depășit 3.000, în creștere cu peste 1.000 față de nivelul din 2010. Atunci când își planifică vacanțele, românii aleg în primul rând destinațiile din străinătate. Analiștii estimează că în 2016, pe fondul provocărilor geopolitice la nivel internațional, se va realiza o concentrare a prezenței turiștilor români în destinații precum Bulgaria și Grecia, perdante urmând să fie Turcia, Egiptul și chiar Franța pe fondul temerilor privind atentatele teroriste. În ceea ce privește criteriile după care alegem un hotel unde să ne petrecem vacanța, locul unde este amplasat este foarte important. Ne dorim să fie cât mai aproape de plajă sau de zonele de distracție și relaxare. Împrejurimile hotelului reprezintă un alt aspect important, ca și felul cum arată camerele. Desigur, și prețul este important, însă recomandările sunt să plătim poate puțin mai mult și să avem o vacanță reușită, decât să venim din concedii mai încordați decât am plecat. Alexandru Solin Ionescu, fondator și director Five Star Hospitality, este în studioul Economia Turismului. Am vorbit foarte mult despre acea gală de premiere, cel mai important eveniment din industria ospitalității pe parcursul unui an din țara noastră. Am vorbit mult mai mult decât despre această gală și în minutele care ne-au mai rămas, aș vrea să vorbim despre cum ne alegem experiențele de fapt. Ce anume, într-un spațiu, într-un oraș, într-o zonă geografică, într-un județ, creează experiențe? Spuneam ceva mai devreme despre existența unui hotel care poate să fie minunat și care nu este de ajuns, doar existența lui. Despre o zonă pietonală, este minunată, dar nu ar fi de ajuns. Ce elemente concură? Și apoi, desigur, specializat fiind în hoteluri, să vorbim foarte pe scurt, se mai deschide ceva? Da. Care sunt trendurile în industria hotelieră? Da. Sigur, e un subiect important și de asemenea este și vast, pentru că intrăm în zona de micromarketing. Da? Să dai răspunsul la această întrebare ar trebui în primul rând să stabilești în ce segment de piață te încadrezi, adică din punctul de vedere al cărui tip de turist vorbești. Una este să fii un turist, hai să spunem, interesat de zona de afaceri. Da? Și să meargă într-o destinație pentru a rezolva o problemă de afaceri și alta este să merge într-o destinație pentru a, să spunem, a scopuri turistice. Da? Bine, acum și cu zona de afaceri. Da. În timpul crizei, pentru că s-au mai restrâns din bugete, omul de afaceri venea în București sau în orașul unde avea treabă, își rezolva și apoi pleca iar. Acum că s-au mai relaxat lucrurile, și câteodată în weekend avea timp să fie curios și să mai vadă și rămână și în zona respectivă, da, să mai vadă despre ce este vorba. Foarte multe orașe de la noi au deja aeroport propriu, unele sunt și modernizate. Este un avantaj competitiv. Pentru că România, după cum știm, nu prea stă bine la capitolul autostrăzi. Și atunci sau câteva aeroporturi din România au început să prindă
destul de mult asfalt sub roți, să spunem, din punctul ăsta de vedere al creșterii traficului aerian. Avem Cluj-Napoca, avem Timișoara și Iași, care se mișcă foarte, foarte, foarte bine. Dar ca să revenim la întrebarea inițială, aș putea să mă gândesc așa, să vedem cum mă confrunt eu cu, să spunem, cu acest subiect. Și în studiile pe care le facem noi în compania de consultanță, avem întotdeauna, când, să zicem, analizăm un potențial nou hotel, trebuie să dăm o evaluare a locației, da? Dar această evaluare a locației nu este ceva, să spunem, foarte expeditiv. Deci, ce înseamnă o evaluare a locației? O evaluare a locației trebuie să pornească de la toate acele criterii pe care le-ați menționat. Și, de exemplu, București. Da? Bucureștiul poate fi analizat pur și simplu din punct de vedere al atractivității pentru, să spunem, turism. Da? Deci, atractivitatea Bucureștiului ca oraș, ca destinație internațională. Și aici există, să spunem, o serie întreagă de criterii care construiesc o notă pentru oraș. Și aceste criterii le putem pune, să spunem, în comparație cu cum sunt alte orașe cu care Bucureștiul ar fi în competiție. Da? După ce ai terminat, să spunem, analiza asta a destinației în general, după aceea ai și analiza microlocației acelui hotel și începi să vezi care sunt, să spunem, avantajele și dezavantajele acelei locații. Este o locație sau nu este o locație bună pentru hotel? În final, să spunem, nota finală din acel scoring model pe care îl folosim noi, el este o, cum să spun, o medie ponderată a celor două note. Da? Și vă dați seama că în acordarea acestor note contribuie acolo foarte, foarte multe elemente. Elemente care, exact cum ați menționat, vorbim despre, să spunem, vizibilitatea orașului, să spunem, pe plan internațional, promovarea de care are parte, să spunem, orașul pe plan internațional. Și venim acum cât de generos este în a oferi posibilități sau, de petrecerea timpului. Da, produsul, de exemplu, al orașului respectiv sau al destinației respective, este el ușor cumpărabil? Adică sunt două probleme aici pentru a atrage, să spunem, turiști străini. Una este să audă despre tine, respectivul turist, și să îi se nască, să spunem, dorința să te viziteze, și doi, ușurința cu care ar putea să cumpere produsul. Da? Dacă noi, de exemplu, doar, să spunem, am crescut notorietatea unei destinații, n-am rezolvat toată problema, pentru că acel produs trebuie să fie ușor cumpărabil. Trebuie să existe un website, da? Trebuie să existe... Bine, acum toată lumea rezolvă problemele pe booking.com, dar ia închipuiți-vă că, poate la un moment dat România va avea un portal, nu știu, se vorbește acum despre România.travel. Reînchipuiți-vă că în spatele unui portal de prezentare ar putea să existe un motor de rezervări de tip, hai să spunem, Expedia, da? În care poți să faci rezervări aeriene, poți să faci rezervări de hoteluri, poți să faci rezervări de evenimente. Sunt foarte importante aceste evenimente care au loc în diferitele orașe ale țării. E foarte important să existe un loc unde să găsești toate informațiile strânse și să poți avea totul pe tarabă, cum ar veni, și doar să-ți alegi. Economisești timp, așa. Da. Trăim într-o lume foarte ocupată. Viteza cu care poți să-i oferi celui care face alegerea este foarte, foarte importantă. Și lucrurile astea trebuie să se concentreze cât mai mult. De ce să intru pe un website și apoi să trească să merg pe alt website să fac rezervarea și acolo să mă pierd și să mă plictisesc sau să zic era mai ușor să mă duc în Turcia sau era mai ușor să mă duc în Bulgaria? Plus că totul sau
așa? Este important, da, să fie foarte intuitiv la an, când, da, navighezi, exact, să fii intuitiv, să ajungi, exact, să faci pașii, să-i, exact, faci foarte rapid și, exact, să fie lămuritori pentru a nu petrece, deci, foarte mult timp. Internetul a ajuns să fie foarte, foarte, foarte important în alegerea, să spunem, destinației. Foarte, foarte multă lume, peste 80% din oameni își aleg destinațiile studiind online. Cu cât vor exista produse de prezentare a, să spunem, destinațiilor turistice mai integrate cu fenomenul de cumpărare propriu-zisă, deci booking și așa mai departe, cu atât lucrurile vor funcționa mai bine. Și aici pot să fac o analogie cu ceea ce se întâmplă, să spunem, în domeniul hotelier mare, adică marile lanțuri internaționale. Marile lanțuri internaționale investesc fantastic în propriile lor portaluri de rezervări. Ele încearcă să vândă cât mai puțin, să spunem, camerele lor prin sistemele astea de Booking.com, Expedia, aceste așa numite OTAs. Și vor să vândă direct. Așa ar trebui să procedeze chiar și o țară, o țară suficient de mare, pentru că în orice țară de orice dimensiune și-ar putea permite un astfel de portal, pentru că vă dați seama, sunt milioane de euro pe care ar trebui să le investim într-un astfel de portal. Gândiți-vă ce forță au cei care întrețin astfel de platforme de rezervări. Dar, după părerea mea, aceasta este tendința. Fac o previziune că undeva în 5-10 ani vor exista țări care vor oferi experiențe de tip Expedia strict pentru țara lor, în care, de exemplu, nu știu, hai să glumim, poate ciobanul Ghiță să intre și să-și vândă produsul lui turistic pe portalul țării, să și-l încarce acolo. Am văzut ceva asemănător. Cu tot cu un cioban, elvețien, în Elveția. Da, da, da. Și avea o cameră web, era un ecran, să spunem, în mijlocul unei piețe și la Zurich parcă și spunea, întreabă-mă ceva. Și lumea se uita în stânga, în dreapta, deci o piață publică, în stânga, în dreapta, cu mine vorbești? Da, cu tine vorbesc, îi spune Ghiță, elvețianul. Da, da, da. Întreabă-mă ceva. Și atunci omul îl întreba ceva. Și acesta chiar răspundea. Adică e o zonă, îi dădea detalii și nu-i venea să creadă că este posibil așa ceva. Și apoi arăta toată procedura aceasta. Asta ar fi un exemplu. Elveția este un caz foarte bun. Un exemplu de portal. Da, exact. Sau să ne amintim că mai există o țară în Europa care și-a creat propriul număr de telefon. Un call center. Un call center. Exact. Descarcă suedezii, parcă, nu? Da. Descarcă, sunt multe țări care au call center. Descarcă și aplicația tu ca cetățean al acelei țări și te sună oricine, pentru că nu este ceva programat. Și atunci, de ce aș veni în țara ta? Da, veni în țara mea pentru că asta este. E ceva fantastic. Da, sunt idei și, cum să zic, creativitatea aici trebuie să fie maximă. Trebuie să lăsăm creativitatea să se manifeste la maxim în domeniul ăsta, pentru că astfel te diferențiezi. Da. Noi am fi putut să, cum să zic, dacă aveam, să spunem, dacă am fi avut, să spunem, determinarea să mergem într-o direcție de genul ăsta, am fi putut să ardem niște ani de, să spunem, mașina aceea de pedalat. Mașina aceea numită România, care mers, acum am ajuns la pedale, bicicletă, bicicletă. Exact, putem să ajungem, să ajungem mult mai departe. Mult mai departe. În câteva secunde se mai deschide vreun hotel? Așa se aude, da, așa se aude. 4-5 În București trebuie să se deschidă peste vreun an de zile Hilton Garden Inn. În centru vechi, este o clădire istorică de lângă Banca Națională, care se va face aproape, se va reconstrui practic ca hotel, vreo 200 de camere. Mai există, să spunem, și alte proiecte. În general, cam sunt două lanțuri mari internaționale care, să spunem, au succes în domeniul deschiderii de noi hoteluri. În România. Hilton și Accor, pentru că au avut, să zicem, o relație mai apropiată cu România prin reprezentanții lor de dezvoltare sau prin infrastructura care și-au construit aici. Accor, lanțul Accor, mai are niște unități semnate deja la Brașov, un hotel Mercur la Brașov, un hotel Ibis Styles la Arad,
Da, și desigur eu mai cunosc, să spunem, și alte situații care încă nu sunt făcute publice, dar ce v-am menționat acum sunt hoteluri care au fost anunțate public. Deci loc există? Există loc și dacă ne amintim câte lanțuri internaționale au participat la această conferință, eu în partea a doua zilei de conferință am ținut un workshop specializată pentru domeniul investițional. Eram noi în jurul unei mese rotunde și toți participanții la conferință care cochetau cu ideea de investment erau și ascultau de pe, să spunem, de pe din public, și cunoșteam cel puțin câțiva care aveau în plan să facă proiecte hoteliere în București. Ceea ce este minunat, pentru că este un semnal că ne dezvoltăm, că suntem pe hartă, cât timp am fost aleși, nu? De un lanț internațional. Și alte orașe care sunt pe hartă. Și sunt și alte orașe ca Românie, spuneam că suntem pe hartă și este important că, iată, se aude de noi și așa. Este o altă manieră de a se ști despre noi și de a ne promova și într-un astfel de mod. Am mai fi avut multe de spus, ne vom mai întâlni și vom mai detalia care sunt aspectele din industria ospitalității. Mulțumesc foarte mult, Alexandru Sorinonescu, fondator, director Five Star Hospitality. Mulțumesc și dumneavoastră că ați petrecut alături de noi aproape o oră. Ne întâlnim marțea viitoare de la ora 20. Sunt Laura Dragomir. Cu bine!